Salutare, frații mei! Ce mai faceți? Bun de... No. Bine v-am găsit la un nou video. La mulți ani tuturor copiilor de 1 iunie. Astăzi noi vrem să... o să facem mai multe episoade în care vrem să cumpărăm. Haideți să vedem ce vrem să cumpărăm noi. Să facem o serie. Ori asta. Ori asta. Vedeți? Și o să facem mai multe serii. Acum începem cu mașina jocului. Forță. Hai să vă prezint un pic. Care are 5 de aluminiu. Bam. Și hai să lăsăm vorba și să dăm drumul la joc. Single player. Dăm și noi pe City. Și să începem treaba. Nu uitați să bubuiți butonul de like și de subscribe. Ia auziți cum sună motorul, ia. Vedem dacă merge și filmarea. Merge tot în regulă. Și să luăm o cursă aici. Luăm taxi. Luăm cea mai aproape de aici. Luăm la 5 minute de aici. Bem. Încep. Ne-am întors. Taxi! Am luat clientul. Și vreau să conduc foarte bine, dacă mă întrebați, eu mă angajez ca șofer unde vreți. Ați văzut, conduc foarte bine, chiar foarte bine conduc eu. Ia, am ratat și intrarea. Dacă vreți, nu dați video ăsta la poliție. Ia. Am ajuns pe raliuri, dacă am ajuns pe raliuri, trebuie să facem noi. Ia 12 fort. Hai să-l dăm, dacă tot am ajuns aici. Ce dă? Ia că tocim cauciucurile și nu e bine. Avem nevoie de... Hai să dăm pe tracțiune față. Apăsăm TGS, ABS, EPS. Apoi și dăm... Cea mai aproape, 56 de secunde, asta. Am și categoria. Taxi! Ia, mi-a dat și șpagă.
Acum pe 30 secunde. Ați auzit-o? Are 1.4 nu pe asfalt, i-am zis. Taxi! Hai să nu luăm. O să-i dăm ce zic. Bă, vă mai aduc o dată aminte, bubuiți butonul de like și subscribe. Dacă strângem la videoclipul ăsta 15 like-uri, promit că facem și partea a doua. Normal că facem și luăm o cursă. Hai să o luăm pe 44. Ia uite la Taxi! azi, puteți intra și pe Instagramul meu, Ovidiu Barăjos Avroian. Dați și acolo un follow. Ia avem șpagă. Bine, ce buc. Șpagă. Hai să mai luăm o cursă. 52 de secunde și am plecat. Taxi! Nu pe aici. Bine. Hai, mai luăm 2 curse și lăsăm videoclipul ăsta pe altă dată. Nu. Hai să luăm la delivery. Una cu remorcă, 4 minute, 4 minute. Dați lungi, bă. Luăm pe asta, hai, ce-o fi. Nu uitați, like, subscribe, comentarii. Dacă vă place, scrieți în comentarii, în secțiunea de comentarii, dacă vreți partea a doua. Sau ziceți o mașină să o cumpărăm. Dacă nu vă place pe aia care am ales-o eu. Mamă, băgat efect, bă, în jocul ăsta, ca să se audă și vântul, bă. Da. Eu căutam remorca lângă mine.
Hai că-i dăm cu 410 și așa. Că serpentine, că după mine aș da și 80. Da, cam greu. Facem cursa asta și mergem o tură cu taxiul și gata pe azi. Mergem, alimentăm. Vedem cât... Deci am luat 2490 extra, 499 bun. Engleză... Da. Luăm și noi pe 50 de secunde. Nu uita, bubuiți butonul de like. Dacă facem 15 like-uri, postez partea a doua. Postez partea a doua și dacă facem avem 44 de subscriberi. Dacă facem 50, postez. Hai, v-am pupat. Nu uitați de bubuirea like-ului, subscribe, tot ce vreți voi. Dați un comentariu acolo ce vreți voi. O să dau inima la toți. Așa că cu voi a fost Ovidiu și v-am pupat. Stați închiși o filmare.